de artă iconografică românească. Najpierw by sakał do zawoływania na pokana na Wrocławskiego fakultetu w Skopje, na Wrocław na prawosławnie od fakultetu w București za organizację ta nowa izložba za современная românska iconografie. Este a treia prezență românească a teologiei și a artei românești în facultatea dumneavoastră în ultimii ani. Voi vedea трето присутство на романската църковна уметност в рамките на вашия факултет. Am venit cu bucurie cu ajutorul concursul profesorilor noștri de artă sacră și a studenților care înfățișează ochilor dumneavoastră aceste icoane care exprimă tradiția iconografică ortodoxă în general și în special cea românească. Дойдохме с голяма радост, за да ви представим трудот на нашите професори, на студентите от сакрална уметност, да ви представим многи икони, што ги гледате пред вас. Dacă facultatea noastră de teologie ortodoxă a împlinit de curând 135 de ani de existență, specializarea de artă sacră este mult mai tânără, a împlinit 20 de ani de existență. Ако нашиот факултет напълни 135 години от постоянето, катедрата за сакрална уметност е по-нова и напълни 20 години от незиното основание. Sigur că tradiția iconografică a continuat și în perioada mai grea din secolul al XX-lea, dar ceea ce este important este că facultatea noastră a revenit în universitate și specializarea artă sacră se dezvoltă în sânul Universității din București. Важно е дека иконографската уметност постоеше и во тешките години на 20 век, но можеме да кажеме дека во овој момент сакралната уметност се изучува и се студира во рамките на Университетот во București. Pe lângă specializarea de artă sacră cu o durată de 3 ani, de nivel universitar, de licență, avem și un master de artă sacră, de 2 ani. Покрај студиите кои траат 3 години сакрална уметност, имаме и магистерски студии кои што траат 2 години исто од истата област. Revenind la icoanele pe care noi le cinstim în aceste zile ale învierii Domnului nostru Iisus Hristos, vreau să vă spun că am organizat la facultatea noastră, în ajunul Duminicii Ortodoxiei, o astfel de expoziție pe care acum vă prezentăm dumneavoastră cu titlul de Icoana ortodoxă, chip de sfințenie și de lumină. Да. Во поглед на Христовото воскресение, овие икони кои што ние ги почитуваме, ова изложба која што ја гледате тука беше изложена во првата седмица од Великиот пост, значи на неделата на православието, насловена иконата лик на светост и на обожение. Dacă icoana ortodoxă cheamă de obicei la rugăciune, dar și la contemplație, așa cum se întâmplă cu prilejul unei expoziții, aș vrea să precizez că ea inspiră și teologia ortodoxă. Ако иконата повикува на молитва и на контемплација, можеме да кажеме дека иконата исто така не повикува и на Inspiră și teologia ortodoxă. Исто така ја такнува и инспирира православната теологија. Noi spunem că teologia ortodoxă are un predominant caracter personalist, tocmai datorită și icoanei ortodoxe și tradiției ortodoxe în general. Ние вериме дека православната теологија има личен карактер и исто така и лична традиција. În privința aceasta, studenții noștri, pe lângă pregătirea din țară, sunt trimiși și la alte centre ortodoxe de iconografie din întreaga lume ortodoxă. Нашите студенти не студираат само кај нас, туку се пратени во многу уметнички центри во светот за да се да ги подобрат своите студии. Și astfel ei pot cunoaște tradiția iconografică rusă, tradiția iconografică grecească, cea sârbă, cea macedoneană și prin aceasta își îmbogățesc experiența lor. И на тој начин се избогатуваат иконографските знања. Има прилика да запознаат руската иконографија, грчката, српската, сега и македонската. Icoana exprimă în desenul și în culorile ei ceea ce exprimă Sfânta Scriptură în cuvintele ei revelate. Иконата одразува помеѓу боите
на нея зборовите, откриените зборови на Светото Писмо. De aceea, în biserică, în Sfânta Liturghie, noi ascultăm cuvintele biblice revelate, dar vedem cu ochii noștri dogmele credinței. За време на Светата литургија ние ги слушаме словата, откриените слова, но от друга страна и ги гледаме догмите на църквата. De aceea putem afirma că în Ortodoxie credincioșii au apărat și continuă să apere Sfintele Icoane, dar și Sfintele Icoane apără credința și pe credincioși. Затоа можеме да потврдиме дека православните християни ги бранеле и ги бранат иконите и тоа им придонесува за нивен духовен развој. Locul icoanelor este în principal în biserică, Главното место на иконите е во црквата, dar ele trebuie să fie prezente, așa cum este tradiția în Ortodoxie, în fiecare casă de creștin. но како што се знае, иконата треба да биде присутна насекаде, особено во домовите на християните. Ea, cum când avem deplină libertate, trebuie să fie prezentă și în școlile în care învață copiii noștri. И кога имаме потполна слобода, тие треба да бидат присутни во училиштата каде што учат нашите деца. Și trebuie să fie prezentă oriunde omul are nevoie să-L întâlnească pe Dumnezeu și să-i ceară